Salutare, salutare la sfârșit de ianuarie. Des, întâlnesc, următorul obstacol pe care îl au, micii antreprenori la început de drum, faptul că nu pot să se apuce de activitatea concretă de business pentru că nu au site, nu au branding și cumva e de înțeles, pentru că în momentul în care vrei să ai clienți mai și să te prezinți mai serios, trebuie să nu mai vii cu adresă de mail, o adresă de Gmail sau cu pagina de Facebook. Și este important să faci un pas, în această direcție de branding, dar recomandarea mea este să fie unul foarte rapid, adică să nu se petreacă foarte mult timp de găsit pe cineva care să facă un site de sute mii de euro, când nu ai nevoie de mai lucru. Și o să prezint acum o variantă pe care eu o consider foarte ieftină și foarte rapidă și o voi prezenta pas cu pas, adică după ce termini acest clip sau chiar în timp ce vizionezi acest clip, poți să te apuci, pui pauză, faci pasul, treci mai departe și la final o să ai, să zicem, o mini branduire. Ok, primul lucru pe care trebuie să faci este să îți înregistrezi un domeniu. Pentru înregistrarea de domenii, eu am folosit mai multe servicii din România. Pot să recomand romar.com. Primul pas, la fel, începe cu alegerea unui domeniu, poate fi nume domeniu ro.com. Mai există CyberFox, același lucru, începe cu o pagină în care te întâmpină cu un input în care trebuie să începi să cauți așa, dar astăzi vom folosi pe ceilalți lucru, cei cu care eu mă înțeleg foarte bine, am un parteneriat de foarte mulți ani și de ce le aleg? Pentru că din experiența mea sunt cei care răspund cel mai repede la suport, iar în cazul de față, pentru a merge lucrurile foarte repede, va trebui cumva să îmi dea drumul la hosting în timp ce filmez. Bun, cu acest input în față, începem să căutăm un domeniu. Poate să fie ro sau com, depinde cum ne dorim. De exemplu, cei de la Zucu, dar și alții oferă posibilitatea de a înregistra 11.000 de domenii, .com, .ro, alte țări, și să începem. De exemplu, să fie brandpersonal.ro. Nu este disponibil. Apoi mai avem eudra.ro, ar fi culmea să fie disponibil fiind cumpărat de mine. Ce mai putea să punem my own brand.ro. Este liber, dar parcă aș vrea ceva cu simple brand.ro. Și ăsta, mini-brand.ro. Pentru simplitate o să, uite, mini brand, sună binișor. Evident, trebuie ceva mai mult efort și research pentru a găsi ceva care să sune ok și cât mai apropiat de ceea ce vinde business-ul tău. Vom pune în coș și 40 de lei pe un an și vom căuta și o găzduire. Adică după ce am cumpărat domeniul, vom lua și un pachet de hosting. Cel mai ieftin, nu ne trebuie. Ediție limitată, nu faceți la comandă. Mini brand. S-ar putea să fie redundant pașii pe care i-am făcut, dar ok. Mini brand 6,9 euro. Luăm pe cât mai puțin pentru că e doar de test. 3 luni. Adaug un coș. Găzduie cu domeniu, deci vom plăti 58 de lei. Pasul următor. Voi intra în cont. Și asta este firma mea, finalizăm comanda. Și vom merge la aici probabil că voi muta și eu tabul să efectuez plata.
3 de secure de la ING. Așteptăm, așteptăm, așteptăm. Banking, banking românesc. Acceptă plata. Plătești. Bun, și acum se încarcă. Ați efectuat cu succes. Bun. Până se activează această comandă cu mini band, am putea să dăm un ping aici la suport, poate ne ajută să accelereze un pic lucrurile. Bună ziua, am un pachet de hosting, va juca dacă se poate să dați mai urgent. Mulțumesc. Ok. Și în timp ce se întâmplă minunăția, ar trebui cumva să... Deci până se propagă domeniul pe nou hosting, ar trebui să începem să ne facem și noi un plan. Și hai să vedem. Um, sau hai să punem aici. Și-am luat mini brand.ro. Acest document îl voi share la final, îl face public. Cu CD-ul ăsta nu moară. Bun, și avem așa, alegere domeniu, alegere domeniu, achiziție, hosting. Și ce ne dorim să facem? Vrem să facem o pagină web în care creare homepage. Și ce vrem să avem pe acest homepage? Vrem să avem logo, vrem să avem un paragraf de descriere, paragraf descriptiv, vrem să avem contact, gen social icons, icons. Și ce ne mai interesează? Logo, o să punem logo în favicon. Social share. Social share este practic să avem grijă ca în momentul în care dăm copy-paste la linkul site-ului nostru să arate frumos. O să vedem la momentul respectiv despre ce este vorba. Bun. O să deschid cumva un mail să văd statusul de înregistrare de la hosting. Și până atunci am primit mail de confirmare comandă. Să începem să facem pagina. Pac, pac, pac. Nu trebuie să vă speriați de codul HTML pentru că o să dau copy-paste la un moment dat. În mod normal, o pagină începe cam așa. Apoi avem un head, HTML și ar trebui să punem și un lang. Avem partea de head, avem body-ul și închidem HTML-ul. Vedem, codul ăsta n-ai cum să-l vezi din prima. Sunt eu talentat, dar nici chiar așa. Iar în head ar trebui să avem prima dată să punem un title. Deci trebuie să zicem hai să punem lăsăm title simplu și cum așa. Description.
care de fapt este Meta, main function, central content. Ce mai avem? Vom avea niște stilizări, nu mai trebuie. Poate vrem să reducem font, styling, social sharing. Și aici avem meta name. Avem og title, content, de obicei sunt min 4, description, și mai avem URL și image. Practic astea le vom completa la final. Lăsăm HTML. Bun, așa avem și culori. Aici am putea să punem țac, ce avem? If class, punem și un logo. Aici mai avem link. Link cu practic tagul ăsta face cumva setul să fie responsive. Social sharing, font styling și avem logo. Așa, legat cu... Aici va fi linkul principal. Urmă o să avem description sau să spunem și să avem să vedem ce avem la social links. Am avea prima dată mail. Ce vom folosi niște iconițe. Pac. După mail, ce mai folosim? Mai folosim mail, Facebook, Instagram, Twitter, pac. Mai verificăm dacă s-a activat hostul. Încă nu. Și cam atât avem. Cred că mai ar trebui să punem
Faviconul. După că încă nu avem hosting. Atunci să continuăm aici. Avem social relez egal cu cum să zicem, deci avem o listă și lista asta cuprinde name și nu, folosim doar icon și URL. Acum avem color și pentru PHP și avem iconiță. Și acum începem, am zis, from, și cred că apare tel. Și aici punem numărul nostru de telefon și mai avem icon, am zis email, punem mail to și vom face o căsuță de mail pe care o să dăm contact al minibrand.ro. Pe urmă, mai avem programare ad hoc, fără planificare. Așa, vom folosi 1 sau 0, că poate vrem în configurare să dezactivăm anumite pe care nu le avem. Aici o să punem activ, de exemplu, urmează Facebook și pe asta o să dezactivăm. Am zis Instagram și TikTok. Ne place TikTok-ul. Nu ne place TikTok-ul, așa că o să-l punem activ. Deci lăsăm doar bun. Și atunci înseamnă că aici putem să facem o stuță pe o milă. E, comentarii nu ne trebuie aici, deși bine să comentăm. O să punem nu mai sunt ele, o sunt o structură de date mai complexă, m-am răzgândit, am retrănit-o, logo, practic avem social așa, punem, vrem să se deschidă un tab nou, ce îi place pentru persoane, am văzut că este foarte cool, de ce nu pot să modific? Uh,
Mă găsesc că o să pun social item de icon și știu de pe acum că le vom face PNG. Aici o să punem la fel alt ce am pus și sus. Și cam asta e lucru. Asta nu are ce să fac așa pe setting și practic am înlocuit toată asta cu un loc configurabil. În paragraful ăsta am putea să venim cu data de description sau pur și simplu business description pe care vom instanțiza și textul undeva. Așa, și trebuia să punem aici să afișăm linkul doar dacă este configurat ca activ. Bun, și ce ne mai trebuie? Title. Atunci vă zice business de title, egal cu papac și business egal cu și vom veni să completăm. Hai să punem totuși title description și adresa nașterii. Hai să business description, business title. Acele lucruri le vom folosi în în share-uri, title description. Aici o să punem cover și aici deja am stabilit că este mini brand. Exemplu de cum și tu am activat diacritice, pentru că știi să scrii și cu diacritice. Exemplu de cum și tu poți crea rapid și ieftin o mini pagină pentru un plus de branding, plus de branding. Fiecare poate să devină cât de creativ dorește. Description, pac, avem aici parametrizarea, la icon aici probabil că vom pune images, icon, png, font, pac. Mie în ultima perioadă, aici la font putem să facem următoarea chestie, Google Fonts. Dacă ne uităm la Zuku, deschis, sau Bluehost, sau ce site-ul? Hai să ne uităm pe Libertatea. Libertatea.ro folosește ca font, ne uităm acum, merge incredibil când este polită și camera.
De exemplu, Signicaro. Deci dacă ne place un font de pe un anume site, putem să aflăm cum se cheamă. Nu văd un font deosebit aici. Inter. Ba da, Inter, care este, din ce știu, este de la Google. Dar cel mai simplu, Google Fonts și pentru a previzualiza diferite fonturi, putem să tastăm aici, cum îmi place mie, acel lorem ipsum, pe alte site-uri la mine se cheamă 2 cheleți se trag de piept. Și practic vedem, și hai să punem și totuși blend, și putem să previzualizăm fonturile. De ce doi scheleți? Îmi place și cu acel ț, pentru că pot să-mi dau seama dacă fontul respectiv are sau nu diacritice. Unii mai vor să facă și cu diacritice și trebuie să li se permită de către font. Um, Mie mi-a plăcut foarte mult, am găsit în ultima zile un font foarte drăguț, Source Serif 4. Se păstrează textul, destile se trag de pe ele în brand, aici putem să vedem mai mare, mai mic. Și ce este interesant că acest font vine cu setul complet de weight, de grosime. Și ce facem? Dăm aici get font, get embed code și cam așa, mie îmi place cu import, că avem măsuratul și practic copiez codul ăsta de aici. Atât. Și gata, avem fontul. Da, pentru a-l folosi va trebui să punem un... nu este foarte elegant, dar am zis că facem lucruri foarte simple astăzi și o să zicem ca steluță înseamnă toate stilurile să aibă font family acest font care se cheamă Source Serif 4. Și ca fallback punem Aria. Este Aria simplu și dăm un size și fix. Bun. Am primit notificare că s-a activat hosting-ul. Deci a durat câteva minute. Apare listă minibrand.rom, dăm administrează și practic aici vedem câteva informații noi. Pentru a intra în panoul de administrare al acestui hosting, folosim minibrand.rom. Am primit și parolă. Probabil că am primit și parolă. cPanel este una din cele mai cunoscute platforme de administrare de hosting și arată cam așa. Închidem tabul ăsta, ne interesează și, practic, în momentul de față putem să ne jucăm efectiv cu site-ul. Adică site-ul ar trebui să fie brand. Funcționează, suntem online. Toate bune și frumoase. Acum să ne întoarcem. Odată ce avem hosting activat, ce lucruri va trebui să facem? Ce mi-aduc aminte, nu e anumită ordine, trebuie să instalăm certificat SSL, creat adresa de mail, creat forward, email și ce ne mai rămâne de făcut, efectiv pagina. Pagina
web. Și hai să le luăm la rând. SSL, căutăm aici în bara de sus, SSL status. Mai nou, versiunile noi de cPanel vin cu un fel de auto SSL, deci cumva s-a rulat deja. Asta înseamnă că puteți să folosim HTTPS connection secure, deci nu trebuie să mai facem, toate bune și frumoase. Îmi face totuși o căsuță de mail. Am zis că o vom numi contact@minibrand.ro. Dacă te cheamă folosești brand personal, poți să folosești @minibrand sau sună-mă sau făm ceva, facem parolă, am generat adresa de e-mail, atât de simplu este. Um, și cam așa arată interfața de webmail. Și hai să facem și un test. Sheet de ianuarie. Body, sure, body. Vedem dacă s-a activat și serviciul de mailing. Da, am deja intrat, o să dau și reply ca să vedem că merge și receiver-ul. Reply back, mini plan. De timp facem forward-ul. Asta ne permite ca atunci când primim mail-uri pe acea căsuță personalizată de brand, cum am zis eu, mail-urile să ne intre pe căsuța de mail pe care o folosim în mod curent și zicem contact așa să fie trimisă către adresa ta de e-mail pe care o folosești în mod regulat. Aici avem toate elementele de configurare. Dacă vrem să setăm și ca adresă de trimite această adresă de brand, poate în alt timp o să vă arăt cum puteți din Gmail să folosiți, adică să nu mai intrați în această interfață dacă vreți să trimiteți. Și avem executate până acum certificatul, adresa, forward și hai să vedem cu pagina web efectiv. Mergem în cPanel la File Manager, Public HTML și aici vom face un fișier index.php. Îl vom edita și ca să testăm pentru început o să scriem mini-brand is live. Mini-brand is live. Deci avem un site bun. Deci funcționează. Acum să vedem ce am scris eu cod aici. Dacă dăm aici copy-paste și punem în loc Pastel, ce se întâmplă? Evident, vom avea erori, dar le vom corecta și lucrurile o să înceapă să arate din ce în ce mai bine și ne apropiem de finalizare. Am salvat fișierul. Surprinzător, nu am eroare. Am primit și mail-ul, reply back mini brand, deci avem și trimiterea și primirea funcționează de pe noua căsuță de mail. Putem să închidem aici, ne mai trebuie. Și acum să ne jucăm cu pagina web. Să o facem interesantă. Bun. Avem indexul, vom mai face pentru un folder cu images, le vom pune toate pozele să fie organizate cât de cât ok.
Acum avem fontul, aici o să punem typo, să facem textul mai mare să se vadă. Ei, și aici vom instala și INVS, just logo, și bun. Să luăm o scurtă pauză de la scris cod și să ne mai relaxăm ochii cu ceva distractiv. Să denumim proiectul. În continuare voi folosi un tool care se cheamă Sketch, ceva iar un fel de MS Paint pe străzi, exagerez sau nu exagerez, costă undeva la 12 dolari pe lună, recomand, e de joacă, face foarte multe chestii, foarte frumos și vom încerca să facem un logo. Avem aici insert text, toate editoarele au insert de text, îi zicem mini brand, facem negru să-l vedem și noi și am zis că folosim font care se cheamă Source Safe. Facem mai robust. Acum facem ceva foarte simplu, nu ne batem capul. Cred că avem grijă să facem suficient de mare pentru a se vedea și pe dispozitivele Retina sau pe telefon să nu se vadă pixelat. Și o recomand cam o înălțime de 100 pentru 50 de pixeli raportat la final. Ceva ce nu-mi place. Să facem apropiate. Îmi place să folosim multipli de 2. Nu e ca și cum sunt un specialist în asta, dar mă descurc. Bun, ne putem juca cu niște culori. Hai să facem o nebunie, să punem, nu știu, așa. Am zis că am făcut, să zicem că ăsta este logo-ul nostru. Evident, trebuie găsit pe cineva care se pricepe sau face niște chestii mai interesante. Deci acesta se va numi logo. Să facem un favicon. Faviconul e de la 512, așa să fie retina. O practică de Sintint este cea de a face ca pozele de profil să fie rotunde și atunci, ca să nu avem o problemă când se va afișa, o să punem un cerc și îl facem ceva mai mic decât cei 512 ca să avem și un pic de padding.
facem o transpirație înainte să vedem cum ne jucăm și am putea să punem NB. Facem un și linkul pe ăsta trebuie să-l mărim aici. Ce am putea noi face, să facem un invers care, gen ăsta facem așa și ovalul îl ne asigurăm că logo-ul va avea transparență și de obicei eu pun un fundal negru și am grijă să bifez să nu includ în export, la fel și la logo. Bun, avem un logo și le vom exporta. Aici la denumiri, am zis, le exportăm. PNG-uri cu transparență. Acum, un alt lucru pe care îl fac, folosesc un site numit TinyPNG, unde vor urca cele două poze. Pentru a le optimiza. Vedem că după optimizare au devenit infime. Le downloadăm, le ducem în folderul cu poze și le vom urca. Avem grijă să urcăm variantele off. Am urcat cele două poze. Și minune ne apare brandul. Ce nu ne apare în schimb este favicon. Vedem aici sus, foarte bun. Deci cumva se întâmplă lucruri. Ce ne mai trebuie este să facem acel cover pentru share și vom folosi o poză de format wide 16:9, 1280 cu 720 și facem ceva simplu. Aici putem să ne jucăm un pic. Să facem mai mare, mai îndepărtat, punem frumos pe centru, pe cel mai mic
Da. 0747 XXX YYY. Cred că este satisfăcător pentru un test. Aici totuși dacă aș face o diferențiere, avem, să vom face JPEG. Facem același lucru. Downloadează. Mi se pare că putem să facem direct cel mai simplu așa. Da? Și avem și un cover. Cover pe care vom vedea business cover. Spune? Da. L-am marcat, este pe bun. Există tool-uri care verifică social share review și vom insera fix setul nostru. Să vedem unde am ajuns. Ok. Exemplu de cum spui că ieftin pentru un branding. Avem poza, avem așa, pac, pac, pac. Asta pentru chestii de SEO nu contează în momentul de față. Deci merge și social share-ul. Social share-ul, logo am făcut, paragraf descriptiv. Asta înseamnă și un paragraf descriptiv. Să fim și noi puțin moderni, folosim ChatGPT. Am făcut un site de de mini branding cu titlul mini branding. Oferă un SEO meta description de maximum 160 de caractere. Vedem ce se întâmplă. Ce primim? Ce ne dă? Inteligența artificială. Ne-a dat și un rangă cod HTML. Dar mie nu trebuie cod HTML, îmi trebuie doar partea aceasta. Site demonstrativ de mini branding. Oferi soluții creative și eficiente pentru a realiza și impactul brandului tău. Da, nu oferi nimic, dar îi dăm save. Deci să ne întoarcem aici, paragraf. Avem social icons și HTML-ul. Bun, putem să închidem. Pac, pac, pac. Mini brand.ro. Asta avem în momentul de față. Hai să ducem aici la styling, zicem HTML. De fapt, nu aici trebuie să edităm, ci în asta. Putem să continuăm HTML și zicem
Background, că să punem 222, să stins luminile, acum container, îi zicem, să uităm, în mod normal la un CSS ar trebui un CSS reset, dar nu e cazul, că funcționează și așa, tot ne jucăm. Aici o să punem marginea învenută, deja am mutat, bun, la, aici cred că putem să facem noi chiar așa de simplu, am pus un link și zicem așa că logo așa, o să ne bată Google că nu punem width și height pe poză, width, acum noi le punem semi la jumătate, deci 200 cu 50. Dar cred că înseamnă avea și punem doar height 50 și zicem max height 50 pixeli și ce mai putem noi face, să facem aici, ce putem să facem pe dispozitivele mobile. Se vede de ce nu putem să mai facem nimic. După asta, după logo, avem și un scris. Ce facem alt? Că nu e niște title. Da, și în momentul de față ne dă seama că nu merge fontul, pentru că este Arial. Atunci,
Dar tot nu merge fontul. Uh, Văd că așa vrea. Am scris serif. Da, se mai întâmplă și din asta. Și avem mini band. Urmează paragraful cu descrierea. Avem și descrierea. Ne vom concentra mai mult pe zona de mobile să vadă bine, pentru că și le cam și ceva mai jos. Mini brand, stai demonstrativ, avem suficient spațiu și nu mai depărtăm. Bun. Și urmează social icons. Tan, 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 dăm save, social icons. Ne întoarcem aici și un alt site pe care îl folosesc și e complet gratuit, se cheamă Flat Icons și putem să căutăm prima email. Let's Google something și vom alege niște iconițe de aici pentru social icons. Hai să mergem pe ceva simplu. Mergem social, am zis email, le facem de 256. Uh, Acestul, după ce cauți iconița, ai posibilitatea să te joci un pic cu ea. În cazul de față, vom încerca să le facem în același stil. Vom culoare de aici. 256. E supărat domnișoara că nu plătim, dar e gratis. Deci avem email, social email command, următoare FIFA.